ascultă muzica. Ce-am? Știu că vă iubiți foarte Mai mult și este încet. foarte frumos. Mai încet, adică. Da. Trebuie să nu vă grăbiți. Da, știu cum am grăbit. Încă o dată. O să vă arăt acum că nu mai o. Deci fii atent. 1, 2, 3, 1, 2 și... Bun, a fost mult mai bine. Însă aveți câteva momente în care pierdeți contactul cu muzica. Ai văzut dacă ai ascultat muzica? Da, pe muzică, când o ascult, atunci... Simplu. Da. Foarte bine vă descurcați și voi, și voi, și voi, și voi, și voi. Câteodată te grăbești puțin. Câteodată. Nu te grăbi și ascultă muzica. Haideți, încă o dată, ultima oară. Muzica. Te conduc eu. 1, 2, 3. Sunteți pregătiți? Da. 1, 2, 3, 1, 2 și... Nu vă grăbiți? Un, doi, trei, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nu mișca din funduleț. Să fii puțin atentă la underarm turn. În momentul în care pleci, ai un pas în față. Fetelor, nu vă fie teamă să vă apropiați de băieți. Când faceți underarm turn,